Când cântăm refrenul, vreau decât șpagată și tu peste ea. Atât să mor eu. Și asta e numărul 1. Cercul mai mare! Hai! Giulia! Mister! Giulia! Cu o dată refrenul. Îl învățăm. Nu știu, îl învăț o dată cu tine. Hai! 2, 3 și 2, 3 și... Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă bine, mișcă ca în Tenerife. Se mișcă bine, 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 bine. Oh! Ea e viața mea, de ea nu mai e bună. Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă, mișcă, mișcă ca în Tenerife. Se mișcă bine, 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 bine. Mă vezi mort, dar nu mai pot. Se mișcă bine. Nu place așa. Să mă vezi mort, nu e viața mea. Se mișcă bine. Nu place așa. Mă rămâi cuța mea dacă mai pot de ea. Și cu o dată partea aia. Tenerife, da? Tenerife, dar cu Giulia. Cu Giulia Prănățiga. A, cu Giulia pe mine. Cred. Giulia! Alo, mister. Dacă ești de la boală, vreau să ne demonstrezi ceea ce poți. Deci nu cere nimic decât cercul mai mare! Fiți atenți! Viața mea, și eu vor de ea. Nu mai vrea nimic, că vreau vă brunățic, că e viața mea și mă duc pe ea. Tu și răutarii, cât o asta drulari, copilul de la ori. Ăsta e sistemul bun. E sistemul de la boa, să vadă toată lumea, să udă tot poporul la foață. Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă bine, bine. N-am făcut pauză pentru ei, nu? Alo, Giulia. Mai Mister, fii atent! Giulia! Încă o dată sistemul ăla că a fost numărul 1. Auzi? Are el ceva separat. Normal ca să îmbulânzești, trebuie să îmbulânzești cu clarinetul. Nu, fii atent! Are el ceva separat. După aceea îmbruzim. Ok. Lei. Da. Percuția! Sistemul cel mai tare! Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă bine, bine, ca în Tenerife. Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă, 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 ca în Tenerife. Se mișcă bine, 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 bine. Cred că fac e fără dacă... Vreau decât percuție. Vă place microfonul? Să! Trească mama ta, îți place microfonul? Da sau nu? Da sau nu? Nu-mi place. N-aș mai vrea nimic, că doar mă brunățica, că e viața mea și eu mor de ea. Sistemul number 1 și el mai e mare să nu se audă toată lumea. Sistemul de la boa. N-aș mai vrea nimic, că doar mă brunățica, știe pământul mare de ea mizu. Da să udă tot poporul la fane spuitorul. Ăsta ținem number 1, number 1.
Constanța României, domnul Fanes Moitoru, care apreciază ce e frumos, spectacolul și atât. Fii atent. După o dată refrenul, da? Sache! Hai să-i dăm valoare. Vasilică! Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă, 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 da, da, da. Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă bine, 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 bine. Se mișcă, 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 da, da, da. Se mișcă, mișcă, bine, bine, bine. Separat! Îmi cer scuze la tine, mister. Înțelege-ne și pe noi. S-ai făcut de sânge. Dar nu... Solo! Vreau să audă toată lumea ce spun și eu, Vasilică. Mă, ne-i îmbolnăvit, trească familia ta, Domnule, ai mâncat. Ești atât de sexy. Rami! Cât de dragă e de tine, nu-mi vine să cred nici mie. N-ai să vezi decât în filme cât de dragă mi-e de tine. Lasă audă dușmanii, că mai este și Rami. Aoleu! Țac, țac, se mișcă bine. Țac, țac, artist Rami. Țac, țac, Solo! Mișcă-te așa, cum îmi place mie. Ca tine e una la 1000. Mișcă-te așa, cum îmi place mie. Ca tine e una la 1000. Mișcă-te așa, cum îmi place mie. Ca tine e una la 1000. Mișcă-te așa, cum îmi place mie. Avem ceva separat, nu? Ce avem aici? Avem țambal și bas? țambal și bas, cel mai modern țambal și bas. Nu s-a inventat niciodată niciun instrument mai modern ca Andreea mea. Tu faci și e mai rău. Am dat refren. Ăla! Mișcă-te așa, Cum îmi place mie, ca tine e una la 1000. mișcă-te așa, Faci la obicei, cu tine vreau să mă duc la mine. mișcă-te așa, cum îmi place mie. Ca tine e una la 1000. Mișcă-te așa, cum o faci la obicei. Tine vreau la cum să sparăm să mă mine. Tac, tac, rachita-chita. Tac, tac, Andreea. Tac, tac, rachita-chita. Tac, tac, rachita-chita. Tac, tac, Andreea. Tac, tac, rachita-chita. Ce-am făcut în această seară, n-am făcut în viața mea. Să mor eu. Am educația dată de domnul Dan Bursuc, regele lăutarilor. Trecem puțin pe la New York.